cel pătrân său, ne face Dumnezeu soarele, pământul și casa, ne face totul. Și totul ne face Dumnezeu din cer. Amin. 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 Te roagă părinți, te roagă bunici, te roagă cei mari și cei mici. Înălțăm rugăciuni pentru mica făptură, să o creștem credință și învățătură. Binecuvântează Părinte Devin pe Sofia în veci. Amin. Amin. Cine crede în Iisus să dedice mâna sus. Mulțumesc și pentru mine ai murit, ai fiat, ai uitat, i-a viață tuturor. Amin. Binecuvântează, Doamne, pe acest copil micuț, în credință, cu răbdare, pentru Tine fi crescut. La părinți de înțelepciune, ca să crească pentru Tine și așa pe calea vieții, el să-ți fie credincios. Amin. Amin. Zilnic vine îndurare, noi o cerem, Tu ne-o dai. Tu, Părinte, dai suflare și dorință pentru rai. Astăzi te rugăm fierbinte să anunți noua făptură și cu trailor străzilor, Sfinte și cu Duhului măsură. Pe părinții o clătește, cu prezența Ta slăvită, iar câmpărușului pândește de putere potrivită. Din izvoarele cerești, toamnă binecuvântare. Pe Sofia s-o crești.